Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am găsit la un nou mesaj al îngerilor pentru zodia Fecioară și pentru cei care au ascendentul în această zodie pentru luna februarie. Haideți să vedem ce au îngerii să vă transmită pentru această lună. Prima carte a îngerilor este Sonia, care a apărut la mai multe zodii. Cea de-a doua este Aurora, iar cea de-a treia este Desiree. Prima carte a îngerilor, Sonia, vă transmite un mesaj de la o persoană pe care ați iubit-o foarte mult, care nu mai este printre noi, iar această persoană vă transmite mesajul că nu trebuie să vă faceți griji în privința ei, deoarece acolo unde este, este fericită, liniștită și vă iubește foarte mult. Această carte a îngerilor, da, îngerul Sonia, transmite acest mesaj datorită faptului că poate în această lună multe persoane din această zodie își vor aminti de persoanele care nu mai sunt printre noi, le va duce dorul, vor simți nevoia să le aibă aproape și din acest motiv a apărut Sonia. Cea de-a doua carte, Aurora, vă transmite mesajul că în această lună vei zbura destul de sus. Ceea ce poate să fie o amenințare pentru persoanele din jurul tău. Da, să fie așa o invidie, aș spune eu, din partea persoanelor din jurul tău. Dar tu trebuie să-ți urmezi drumul, nu coborâ, pentru că ceilalți, în curând, își vor da seama că tu ești un exemplu pentru ei. Da? Tu vei deveni un exemplu pentru cei din jurul tău, un exemplu de ambiție, un exemplu că se poate. Da? Nu băga în seamă ceea ce spun sau bârfele pe care le auzi despre tine, da? Pentru că tu vei deveni un exemplu pentru acele persoane. Și ultima carte a îngerilor, Desiree, vă transmite mesajul că condițiile nu sunt favorabile acum pentru a lua unele decizii radicale. Așteaptă, caută alte opțiuni și roagă-i pe îngeri să te ajute și să te călăuzească și să îți aline suferința, da? Dacă vei avea în această lună vreo suferință. Probabil unii dintre voi, cu siguranță, vor avea mici probleme, poate de rezolvat, poate se gândesc să înceapă o afacere, poate se gândesc să iasă dintr-o relație care nu îi satisface. Desiree transmite mesajul că această lună nu este tocmai potrivită pentru schimbările majore din viața ta. Acesta a fost mesajul îngerilor pentru luna februarie. Nu uitați să dați like și share pe rețelele de socializare și nu uitați, bineînțeles, să vă abonați la canalul meu de YouTube. Eu sunt Sofia și vă aștept cu drag la un nou clip. Pe curând!